Whoa, that's so cool. I don't know what I'm not just saying. I'm not just saying. What are these? Tushi. I'm not the cold. I'm not disappointed. Não vai explicar. Why is that doing? No! Oh! I know. Get out! Friends of the day. No, my best one. Money. Are you okay? Wow. Este ok? Pinky. Aí eu vou deixar, né? Responder ao cutão. No. Oh no. I need it's so good. Este aqui é. No, this is the best. The fucking no. Fuck you, buddy. Oh wow. Anyani Lego. I said, Tushi. Wow. Who is that? Wow. I'm flying. Let's go. Where is he going? Oh, come on! It's so funny. I know the vibe. I know the fight is a fun. To my best friend. No. Yeah, did you? No. Esse é o Diego. No, my best. Shut it. Tomara.
urâtule, ce faci, mă? Bine, da, căcatule de nicinoasă. Ce Doamne? Vrei să mâncăm? Da, să mâncăm, mi-a mâncat asta. Hai să faci ce fac eu de mâncare. Ce să faci? Ești pregătit? Da, ăsta cu ăsta, ăsta și cu ăsta. Și asta și asta. Nu! Nu, asta. Wow! I'm so hungry. Oh my God! Mi foame. Bine, bine. Carioca. Uite ce-a făcut o mâncare. Wow, iubesc. Nu știu ce astea. Să te fac lapte. Spider-Man. Como pássaro. Școala. Mami, doamna vrea să te senez. Hai să te senăm. Și eu vreau să te senez, să te senat așa caca. Bă, ce urât a te senat. Bă, ce proastă a te senat. De ce sunt proaste? Căcatule ești tu. Gura. Și tu are ochi negri. Nu te pici în ce ordei. Doamna, pici să zipeu. Gata. Te-ai supărat? Eu mă joc. Bine. Și tu nu te sune ceva urât. Ba da. Da, de ce? Ești foarte urât. Asta. Da. Ma, uite cât cum te sunează frumos. Bleu. Ah, ce frumos. Uite sunt eu. Ia tine nu-i frumos. Ia ce la mine? Și uși-o fută la mamă de bătaie. Uși-o fută în așa tine. Da, doamna! Uite ce urâtă! E urâtă cum a te senat tu. Vezi ce urâtă? Uite cum arată. Ăsta ce mai frumos. Dar nu-i frumos, e caca! Ce futa, Mati? Hai să te pe spate, nu? Și-și pula, doamna. Copile! Scuze, doamna! Făcut o fută în gură de copil. Să suci pula mea, tinea copil. Dar ce mă juri? Gata? Ce frumoasă ești! Balovi! No! Bingo! Bingo,
să trau una puna în gură. Voi să furtuna. E proastă, e proastă. Nu-i proastă, mă, urâtule. Ești tu proastă, urâtule. Dar de ce eu sunt urât? Dacă a făcut ceva... Da, ești foarte prost. Aia, da. Aia, da. Da, șocurile. Gata. Uite, mă lăsa și pe nas și Pingo. Facem așa. Toată gri. Scrie Wenda. Scrie gri. Hai să faci cricaia sprunchi. Hai să faci cricaia sprunchi. Gata. Făcut cricaia sprunchi. Toată e gri. Toată gri. E gri! Gata, prafămatul gri! Nu mai trebuie asta. E mama Iwenda. E mama mea Iwenda. Gata! Gata! Dar de ce a făcut gri? Mi-i trebuia paștu! De ce a făcut pe mami? Iueda, și-ți gri. Nu! Vreau albastru! Și-o șuți pula ta cu albastru. Bă, nu da asta de urâtă. O să te sparg naș. S-a dus acasă. Să te caci pizda mătii de tine de... E bă, nu da asta de urâtă de... Vreau-i! Au. Ce mă... De ce face fantomă? Dar Bluey, ce s-a întâmplat cu tine? Bluey, de ce plânge?